la fete cum cresc. Așa! Bag americane! Nu lăsați, ia să toată lumea. Toate-vă scobitoarea aia. Auzi, Dane, Dar vrei că te zici scobitoare. Stai, cum? Prenumele? Numele mic, prenumele. Gigi, Gică. Nea Gigi, Nea Gigi, gata. Nea Gigi Becali. Nea Gigi Becali. Te duci la pește Nea Gigi pe aici, pe la Nea Gigi? Nu prea, nu le. Nu, că sunt unii, adică venim mai la primăvară, pe la pește, pe la... Nu dacă vei dumneavoastră, nu știu. Nici eu nu prea. Nu că și, auzi, el stă la București, are stă aici la țară sau vis-a-vis, dar el locuiește la București, lucrează la București. Ca pomul să gândea roade, am fost om cu suflet mare și cu trai stau în spinare, ca muncii și zi și noapte. Ca pomul să gândea roade. Cu grătar, e cu grătar. Și cu grătar. I-a dat, care a speriat tot cartierul, baicul. Da! Lasă-mă tu să fie de dansuri, să la mobile. Eu am să le după toate, numai să am sănătate. Lasă-mă tu să fie de dansuri, să la mobile. Am fost o cu suflet mare, dar și cu trai stau în spinare. Acum să gândea, am fost o cu suflet mare și cu trei stau în spinare. Acum și zi și noapte, acum să gândea. Cristina să fie! Să nu mai fie supărat. Poate dai faliment, ai grijă. Poate închide firma. Bă, uite, eu am fost și acum la cimitir. N-ai mai fost în cimitir să ne știu cât. Ăștia care se duc des în cimitir, iată că nu e aia cu bă. Ai Eu bă, pula, eu bă. Ia uite până a dat să gândește la fel. Doar cu mâinile cărămate și cu buzele uscate. I-am avut un strop de la bani, dar Bă, dacă mai și acțiuni, degeaba, unde văd când era aia cu doar cu mâinile cărămate. Atențiune! Încetări! Atențiune! Așa, uite cine a făcut armata. Strofa a doua, strofa a doua. Hai aici, șeful, hai. Hai, americane! Care? Că sunteți doi, americanul 1, americanul 2. Voi să trăiești pentru tine viața. Bă, îți place să amândoi băieți de viață, ce mai? Ai știut eu cu cine mă cuplez să faceți? Voi să trăiești pentru tine viața e Pentru mine e băiatul meu, pentru mine e ca băiatul meu, că eu am un băiat, dar ține nasul pe sus. Bă, undeva sufletul mine plânge. I-am zis, I-ai spus? a fost cu mine când am plecat în armată, el și cu unul bebe de aici, cu unul marul, unea o insula, nărșitul de mult. Deci am plecat treaba, am venit la Corneaie, la Vodafone, mare, Dar ăsta- are 2000 de euro pe lună. E mare, are. Și prostul tasul l-a ținut în facultate, vorba aia. La Măgurele, la Măgurele. Nu-mi pare rău, dar îmi pare rău că e prost, e prost. Uite, generația lor.
Așa, așa. Nu stă nimeni în poziție de drept. Nu stă nimeni. Așa. Decât ăsta. Ia, Dane. Schimbă vitezele acolo, că e șofer. Ca între șoferi, Vali. Scoate-te, mă, scoate-te. Poate tine de scoate-mă, dar sunt toți cu de vadă pe spectacole. Să vezi ce râs când nu le vedeam faza, nu ca și pește. Magazine viața omului, zboară zilele și ani viața omului. La ce-ți mai folosesc bani, viața omului? Că nu e nimic cu tine, viața omului. Când l-ai dus magazine. Băi, eu credeam că toate parangheliile, zic, dacă nu sunt și nu vezi și un picior de femeie, nu merg. Dar eu am fost toată viața. Dar uite că mai merg și între bărbați, vezi? Ia uite. Mereu de acasă, ui să trăiești pentru tine. Viața e frumoasă, retroveri și bogății. Lești mereu de acasă, ui să trăiești pentru tine. Bă, unde mă duc numai peste el, dau, prietenul meu.